Bună seara, gazdalea, să ne primește neată acasă, că nu vrem ca să ședem, numai să vă colindăm. E Crăciun și noi venim, la tot omul cel creștin. Vestea nașterii s-o dăm, dar noi s-o dăm, pe Domnul să lăudăm. S-a născut Fiul ce sunt, Fiul cel Sfânt, Dumnezeu pe acest pământ. Seara asta-i seară sfântă, seară sfântă, lângă noi îngerii cântă. Rămâi gazdă sănătoasă, până la anul tot voioasă. Când venim a colinda, tu să nu-ți închizi poarta, că tu noi omocoli, și cu drag tot om veni. Eu am făcut eu singurele din săpatul în bulgăre. Mi-a plăcut atât de tare că l-am luat și la culcare. L-am învelit bine, i-am făcut și pijamale, dar a doua zi păcat. A dispărut nemâncat și a făcut și pipi în pat. Noaptea sfântă de Crăciun. În noaptea sfântă de Crăciun, pe drumul este lună, trei magi călări cu suflet bun aleargă împreună. De unde vin? Cum se numesc? Ce dor îi frământă? Spre Iesle ei călătoresc și cerurile cântă. Foaie de portocală, noi suntem copii de școală și-am venit să colindăm, pe la case să urăm. Bună dimineața la Moș Ajun, ne dați să nu ne dați, ne dați să nu ne dați, ne dați, ne dați. Copiii ce au fost cu mine și au ascultat de părinți, primesc de la Moș Crăciun chiar și un cadou mai bun. Ei așteaptă iar să vină moșul plin, nămeții grei cu deseama lui cea plină, încărcat cu clopoței. Vă urez sărbători fericite! Poveste de Crăciun de Otilia Cazimir. Prin nămeți în fapt de seară, a pornit tot spre oraș Moș Crăciun cu un iepuraș înhămat la sănioară. Drumurile stroienite, noaptea vine, gerul crește și cu urechile ciulite, iepurașul se grăbește. Uite o casă, colo în vale, cu ferestre luminate. Moșul s-a oprit din cale, cu toiagul în poartă bate. Bună seara, am venit cu sănioara și cu daruri proaspete, bucuroși de oaspete. Bucuroși, strigă glasul de copii. Moșule, de unde vii? Iacă vin din moși strămoși, încărca cu jucării pentru voi, iubiți copii. Steaua sus răsare, ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, că astăzi curata, prea nevinovata, Fecioara Maria naște pe Mesia, magii cum zăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos îl vază. Și dacă porniră, îndată îl găsiră, la Domnul intrară și se închinară, cu daruri gătite, lui Hristos menite, având fiecare bucurie mare, care bucurie și ea ei să fie, de la tinerețe până la bătrânețe. Crăciun fericit și un an nou plin de bucurii și împliniri tuturor!
O să pun o pauză ca să fac toate astea. Bine, până la anul. În seara de Crăciun, de George Coșbuc. Afară ninge liniștit, în casa arde foc, iar noi pe lângă mama de mult uitarăm jocul. E noapte, patul e făcut, dar cine să se culce? Că mama spune de Iisus cu glasul rar și dulce. Cum s-a născut Hristos în frig, în cea săracă, cu un bol peste el suflă căldură ca să-i facă. Cum au venit la ieslea lui, păstorii de la stână și îngerii cântând de cer cu flori de măr rămână. La revedere, Crăciun fericit! Colinde, colinde, de Mihai Eminescu. Colinde, colinde, e vremea colindelor, căci gheața se întinde, asemenea oglindelor și tremură brazii, mișcă rămurelele, căci noaptea de azi când scânteie stelele, se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptănă pletele, de dragul Mariei și al Mântuitorului, cește pe ceruri o stea călător. Colinde, colinde, de Mihai Eminescu. Colinde, colinde, e vremea colindelor, căci gheața se întinde, asemenea oglindelor, și tremură brazii, mișcând rămurelele, căci noaptea de azi, când scânteie stelele, se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptănă pletele, de dragul Mariei și al Mântuitorului lucește pe ceruri o stea călătorului. Colinde, colinde, de Mihai Eminescu. Colinde, colinde, vremea colindelor, căci gheața se întinde, asemenea oglinzilor, și tremură brazii, mișcând rămurelele, căci noaptea de azi, când scânteie stelele, se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei își piaptănă pletele, de dragul Mariei și a Mântuitorului lucește pe ceruri o stea a călătorului. Crăciun fericit! Sunt un zburat căciulea vântul și a dus-o sub fereastră chiar la casa dumneavoastră. Și dacă tot am venit aici după căciulă, să vă zic și o urătură. Dragi mămici, dragi tătici, bunicuțe și bunici, am venit să vă întrebăm de putem să vă urăm. Vă spunem că am fost cumiți să începem să urăm la început pentru cei ce ne-au născut, pentru mama și tăticul, pentru buna și bunicul. Mânați, fraților, mânați mai tare să audă mama mare. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați, lângă boi vă alăturați și cuvântul ne ascultați. Să urăm în continuare pentru doamne profesori, pentru doamne învățătoare. Eu acum vă mulțumesc, fiindcă știu să socotesc, pe plasmanul să lucrez, cum să o și să creez. Zilnic 20 de teme despre substantivi și teoreme. Și eu cam tot ce s-ar putea pentru un om de vârsta mea. Am aflat cum e natură, de ce ninge, de ce plouă, că fac 6 octombrie 9, ce a scris Tudor Aghezi și religia chinezii. Tot ce pregătiți acasă și ne prezentați în clasă. Din inima mea curată, mulțumesc încă o dată. Promit să fiu mult, mult mai cu minte, să fiu și să ascult și să notez, să învăț și să lucrez, să luăm numai note mari, să fim și mai bușoari. Ia urează tare verde, să te audă în cancelare. Mânați, mă! De-am uitat pe cineva, sigur ne veți ierta, iar acum ca de final, vom ura tradițional
O urare din bătrâni, să vă fie casa plină de belșug și de lumină, sănătate și mulți bani, la anul și la mulți ani. Colinde, colinde, de Mihai Eminescu. Colinde, colinde, vremea colindelor, căci gheața se întinde asemenea oglindelor și tremură brazii mișcând rămurele, căci în noaptea de azi, când scânteie stelele, se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei și piaptănă pletele, de dragul Mariei și al Mântuitorului, lucește pe cerul osea călătorului. Crăciun fericit! Steaua sus răsare ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, că astăzi curata, prea nevinovată, Fecioara Maria naște pe Mesia, magii cum zăriră, steaua și porniră, mergând după rază, pe Hristos să vază, și dacă porniră, îndată îl găsiră, la dânsul intrară și se închinară, dar gătite, lui Hristos menite, având fiecare bucurie mare, care bucurie și la noi să fie, de la tinerețe până la bătrânețe, la anul și la mulți ani.